Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. M-am uitat acum pe shop și am văzut că s-a băgat un Mega Box și un Big Box. Pun pauză și revin. Așa am făcut un screenshot pentru thumbnail și hai să cumpărăm și noi Big Box-ul ăsta, poate ne pică ceva. Să vedem, poate ne pică. Nu știu, nu cred. O, 400 token. Deci, fraților, nu ne-a picat nimica. Putem să-i dăm upgrade lui Crow, dar nu o să-i dăm. Și astăzi o să jucăm cu Piper. Nu, hai să jucăm cu... Cine să jucăm noi? Cine să jucăm? Nu uita, hai să facem, hai să jucăm cu ăsta. Nu uitați să apăsați voi butonul de like și să vă abonați la canal dacă nu sunteți. Că o să urmeze... Îl dau mai încet. O să urmeze videoclipuri blănous pe canal. Dacă voi vă abonați la canal, faceți noi 5 like-uri. Dar vă că nu dă notificare, cred că și ceilalți youtuberi fac așa, nu le dă notificare YouTube-ul, e cu COVID. Cred că mi-au bătaie aici. Cred că mi-au bătaie. Da, mi-am luat bătaie. Nu prea am jucat de mult Brawl Stars. Și am zis, hai mă să fac și un episod așa de Brawl Stars. Hai să jucăm și noi cu Carl, că văd că e bun așa Carl. Hai cu Rico, că Rico e bun pe mapa asta, găsim și noi un partener. Să jucăm la două, nu găsim. Hai să vedem. O să mai băgăm și noi un meci, două. N-avem ce să mai fac și... Vreau să mai postez car parking, dacă vreți să postăm car parking, spuneți în secție de comentarii. Mamă, e doi pe mine și pe mine m-a băgat la mijloc. Car parking. Că vreau să dau contul de car parking la giveaway. Dar de ce mi-au mă frate bătaie într-una așa? Nu, cred că bag 3v3, că na. Ia să vedem ce iau. Și aici iau un big box. Interesant. Cum știți că s-a băgat noul update și a dat acest skin pe Bull. Că a făcut 10 ani Supercell de lansarea jocurilor. Eu l-am luat. Și cu cine să jucăm noi? Hai un 8-bit. O să dăm multe videoclipuri, nu o să dăm multe videoclipuri, auzi. Nu o să dăm multe meciuri, că o să stau mult la editat. Haide mă, vină ca să ne batem. Da, n-are rost, fraților. Nu mai bag niciun meci, că... Nu, uitați-vă la el. Nu mai... Bă, ți-mi trimite mesaj pe grupul de Facebook. În grupul Mafia, dacă vreți să veniți. Dacă jucați car parking și vreți să veniți. O să pun pauză și să vă las să vă arăt și TikTok-ul meu. Asta este și TikTok-ul meu, dacă vreți să veniți aici să dați un follow. Să facem și noi 1100, cât putem, de follow-uri. Da.
Cum puteți vedea, am aici videoclipuri, dar nu vreau să le apăs pe ele, că mi-au copyright de la melodii și să nu mi-au strike de la YouTube. Așa. Asta e TikTok-ul meu dacă vreți să veniți. Da? Vă aștept aici să facem un număr cât mai mare de followers și pe YouTube. Vă aștept să facem acolo 200, să dăm contul la giveaway de car parking cu desing. O să fac un videoclip când vă prezint ce desing am pe car parking, toate mașinile mele cu desing. Și cam asta a fost clipul. Nu uitați de butonul de like și de abonare. Pa, pa!